Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne jucăm Free Fire. Suntem aici cu Ionuț. Salut! O să-i pun linkul în descriere de la canal și nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați. Să facem și noi măcar vreo 30 de abonați. Și hai să vedem cum ne iese. Băgăm în mare meci aici la rank. Mamă, ce bombe! Mamă, vine rău! Fire. Am făcut odată Diamond și acum mi s-a resetat sezonul, după cum ați văzut că am nu v-am arătat. Am Silver 3. Vreau și eu să fac Silver 4 acum în episodul acesta. Îmi cer scuze dacă mă bâlbui, dar nu mi-am postat de mult și nu mai sunt învățat. Ia să vedem unde să aterizăm. Hai să aterizăm aici în față. Aici aterizez eu mereu. Este player mulți, aici fac 5 kill-uri așa mereu, cam mereu. Mi-a picat netul, gata, merge acum. Să sărim aici. Pe casă, pe căsuța asta. Hopa, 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 hopa. Salut, eu sunt Motan, sunt aici cu Danu. Am aici o cutie. Ne vom duce pe rând la bucătărie. Da, fetele deocamdată. Avem 3 pahare, în 2 pune o aromă. Să vedem, aici avem Ghiozdan de level 1. Grenadă, o mare grenadă. Piper. Bă, depinde cu ce armă vreți să jucați. Eu, de exemplu, îmi place șopcanul. Mie, sincer, cred că e bun. Adică de la apropiere n-are nimeni ce să facă. Bine, poate are o șansă dacă nu tragi tu. Nu pot să mă abțin la scar, deci vă dați seama că le iau. Bă, dar e pustiu acum. Dar la rang am dat. Deci sigur am dat la rang. Vedem, Ghiozdan 3 aici. Dar nu, trebuie să iau Ghiozdanul. Medical-ul. Gloanțe. Gata, salut. Hai să vedem aici, văd acolo medical kit și câteva iteme pe jos. Bine. Bă, frate, dar dacă îmi iau, trebuie să faci schimb de nou. Eu vreau ăsta verde. Hai să vedem dacă avem ceva care nu e util. Da. Gata? 3, 2, 1 și... Grenade nu prea folosesc. Hai, lasă așa. Hai să vedem. Man. Iar nu s-a luat grenade. N-am luat așa. O să ne ducem mai în zonă după aceea. Nu s-a luat
Nu mi-a picat netul, bă, fraților. Sper să nu mă scoată din meci. Că m-am întâlnit eu probleme de astea. Ne ducem în pack, nu? Da. Să vedem. Să vedem ce este în pack. În pack știu că vine... Știu că vine mulți. Și cam cred că o să avem o problemă pentru că este și zona asta un pericol pe ea care mi se pare că da, aruncă grenade. Opa, aici a fost omorât cineva. Nu cineva aici. Easy peasy lemon squeezy. Eu poate să-mi pice din cap? What? Eu credeam că dacă stai în cap. Sau... Opa. Netul. Oh, bă. Fără nel am bătut. Nabu. E nab. Oh, bun. Să iau și asta să facă vesta. O vestă de 4. 3 băuturi, răcoritoare, cocktail, unul singur de cocktail, restul simplu. Eu îmi iau din partea lui Valentina, ultimul din partea aia. Bun, gata? Am văzut pe cineva acolo, cred că, da, o să mergem după el. Nu vreau să-l las, adică trebuie să fie mort. La mine a fost usturoși simplu, dar n-a fost, nu cred că am fost de ajuns, am pus o grămadă din la să fac o filmare. Nu, m-am panicat la ei, ceva a fost în regulă. N-ajunge glonțul, mă? Cum ai? Până acum sunt bine, n-am nimic, n-a fost doar o alarmă falsă aici. Și cred că deci mi-o dă el. Frate, deci dacă mi-o dă el... Acolo, mă. Oh, 4 kill-uri. Wow. Ia să vedem aici nuanțe. Ne trebuie nuanțe, dar medical, 2 medical, bă, dar nici dumneavoastră, hai să dăm medical ca să avem toată viața, nu de ceva, dar zic și eu. Hai, bă, iar mi-a picat netul, gata. Da. Oh, player. Unde e? Da, e mort ăla cu siguranță. Cum o să nu fii mort? Bă. Ha, bă, frate. Netule. Mi-a furat kill-ul netul, bă. Mi-a furat kill-ul netul. Deci mi-a dat-o el, bă. Avea și el scară. Emanuela, mă. Hai să vedem când ne urcă.
aproape Silver 4. Hai, o să jucăm unul. Sau nu. Dacă strângem măcar 4 like-uri la acest episod, o să facem EP2, episodul 2 cu Free Fire. Deci, vă rog frumos să apăsați butonul de like și să vă abonați. Eu am fost Mihăiță, pa, pa!